Bună ziua, fraților! Lara, prezintă-te și tu, că se ia oprit videoclipul de tot. Bună, eu sunt Lara. Și eu sunt Anastasia. Și astăzi o să ne jucăm un joc. Da, bine, haide Animal Hospital. Dar aș vrea altceva. Ia, ce vrei să ia? Asta. Oh, haide că am găsit să iau un joc chiar fain. Dar nu înțeleg, când dau așa mi-apare ăsta și nici nu pot să intru. Nu apăsa pe ăla. Dar nu ne jucăm Animal Spitalii. Scuze, Sia, dar nu ne putem juca asta. Dar intru eu. Atunci hai să ne jucăm asta. Ok, intru pe poza lui Sia. Dar ai intră și tu. Da. Am zis da. Și dai strigat-o. Ce vrei să o mânci? Mamă, Sia s-a făcut chiar mare. Ce, era mai mic? Era mai micuț? Ia uitați în cadou! L-am luat. Azi vină și tu să alie, că e pentru toată lumea. Sunt cu 5 de tău. Ce? Nu te pot ajuta, că sunt mic. Acum sunt mare. Acum vin, o să te mănânc. Tomat, eu cu tine suntem la aceeași. Ia uite-te în spate. Ăsta sunt eu, dar nu te văd. Dar nu m-am mâncat. Tomat, cum mă fac și eu așa mare? De la cadou. Ia uitați-vă! Sia, nu te pune cu omul ăla. Ești pe ăsta? Într-o bilă galbenă mare. Te văd. Băi! Lara, nu mai vorbi urât. Da. Cineva vrea să mă mănânce, Lara, mănâncă! Nu, eu și comații sunt mai mari decât tine, dacă știu. Pe mine cum m-a omorât? Sunt foarte mică când... Sunt pe unde? Da, am văzut. De ce?
Hai la cadou. Ia uitați, am două. Mai înainte eram mică, acum sunt galbene. Maciu, am primit cadou celălalt, uite. Vine unul să mă mănânce. Vine, mă salvează. De ce? Dar de ce? Dar la vorbește și cu mai tare, că eu sunt pe aici, la Eu sunt foarte mică. albastru. Pitică. Eu sunt pe pot. Nu ai treabă. E pe locul 8. Cum adică eu pe locul 1? Nu e pe locul 7. Eu sunt pe 6. 7, 7. Locul 1 e cel mai bun. Unde? Eu. Dar câtă putere are? Mai e pe locul 4! De chiar că este locul. Îl știm. Eu îl vreau pe ăsta, că nu l-am jucat. Veniți pe poza mea! Am zis să veniți pe poza mea. Ok. Și nu uitați să dați un like și un subscribe. Fiindcă Sia s-a chinuit chiar foarte mult să facă videoclipuri. Da, haide! Să Would fim, you rather have a să random fim cu părul hairstyle foarte or be lung sau să entirely fim bald? chill? Păi vină pe poza lui Mati. Doamna scuze. Vină pe poza lui Mati sau deja a intrat. Look at this dude. Look at his hair. Tu cum ai părut? Nu știu. Uite, Mati, cum l-am eu. Valerii, știi cum l-am eu? Dacă n-ați văzut, Would you rather be way too tall să fim or mari be sau too să fim short? foarte mici? Noi suntem mici, așa o să fim mari. Da. Ce cadou? Acum sunt mic. Would you rather wear a O tutu fustă să or be purtăm an egg for sau 15 în seconds? nou să fim? Mai bine sau o rață să facem Robux. Nu, eu am 0 Robux. Te auzim. Te auzim. Would you Să rather salvăm save pe the baby belușii. Să salvăm pe belușii sau să salvăm în fusez? Eu aleg bebelușii. Am ales bebelușii și sunt fericit. Care e vina noastră? Care-i vina noastră? Mati, de ce ai ales Saul? Că ai cap de ou. Te aștept.
Gata. Would you rather have one Să ai Robux beggar Robux or sau să ai have 5 5 Robux Robux? beggars? Sau să ai 1 miliard? Just 5 Robux. Come on, bro. Can Te I mai have some plângi? Robux, please? Come on, don't be a brokey. Eu I sunt la want to buy a fursec. new avatar. Și Now! ce ai ales, bebeluși? Don't ignore me now. I'm going Would to you get rather have a angry. burger Just 5 Robux. or Come on, freeze? Can I have Și eu am ales să biber. Come on, don't be a brokey. I want to buy a new avatar. Now! Ah! Don't ignore me now. I'm going to get angry. Dar vreau să scape gânditoarea asta. Come on, bro. Can I Eu am have ales some când Robux, Robux. please? Dar, Come on, don't be a brokey. Doamne, wanna dar buy a el new nu știe să avatar. bucure de Now! toate felurile. 6-7 Would you rather save 6-7. 6-7 sau prietenii? Hai ce ești și Tobi și tu! Can I have some Robux, please? Don't ignore me now. Prietenii. I'm going to get angry. Da. Buy a new avatar. Mati, tu ai ales 5 dolari. Come on, don't be a Robux, please. Avatar. Don't ignore me now. I'm going to get angry. Just 5 Robux. Eu mă duc în continuare. Can I have some Asta Robux? singur! Asta singur! I want to buy a new avatar. Now! Ah! Don't ignore me now. I'm O going să to get mergem la cânditoare, Robux. Come on, bro. la Marte și la Some spațiu. Robux, please. Come on, don't be a broke. I want to buy a new avatar. Na, acum te mai plângi! Ah! Don't Would you ignore me rather now. Să luăm în burcă sau să fim în or școală? be stuck in Nu te mai detention? plângi. Uite, aici e bun! Brokey. I Eu want to buy totuși a aș new vrea să avatar. văd. Now! Wow. Escape detention by finding the door Eu am ales before carton. Baldi catches you. Pe mine mă lasă să mă bat. Cam burgerul. Hai de la ieșire. Yeah! Sunt la primul. Eu am Eu salvat. sunt la al doilea. Eu sunt la al doilea. Eu sunt la al doilea. Și am scăpat de toate. 5. Eu mi l-am gândit. Eu vă aștept la următorul, dacă știați. Da, vă aștept la următorul nivel. Că după aia o să fiu și pe spațiu, dacă știați. Valeriu a cheltuit Robux pentru spațiu. Haideți. Să aveți o găină enervantă sau o Would you vacă rather own an enervantă? annoying chicken or own an annoying cow? Să dați în mare like și în mare subscribe. O găină enervantă. Să știi că asta a ales și Valeriu, dar eu am ales o găină. Că nu face așa. Would you rather be an Să fie în fată sau să fie în 75%? obișnuit băiat? Nu fac fată, nu știu de ce. E o fată și voce de băiat sau de Would you rather fată? sound like a boy Voce de- or sound like a girl? Voice the girl. Și ia uitați aici mai e ceva, o sabie. Try typing in chat to hear your voice. Dar ce tare arăt. Nu Păi știu, nu. mie chiar îmi place să fiu fată, să încerc să fiu și pe Roblox. Would you rather have Mâini de banana arms banană or sau banana picioare de legs? banană? Eu zic picioare de banană toată lumea. Să știi că Valeriu avea ceva în gură. Să avem Would un you om rather care have a homeless man follow enervan you sau un or have a bebeluș care crying baby plânge follow you? enervan? Would you rather be fat or be skinny? Mănâncă Would you rather be la sfârșit fat la tine or be skinny?
să fie slabă. Să facem o bisă să facem nasul. Would you rather watch the duck song or complete the hobby? Eu n-am văzut dansul. Doamne, cum e. Dar asta e cântecul lui Small. Ne uităm la filmul lui Small. Adică la cântecul lui Small. Stai că scot. Gata. Păi ei ne aud. Poate dacă vrea Dar mă plictisesc. Dacă vrea apasă aici. Mai fi vino aici la ieșire. În sfârșit s-a terminat. După 5 luni de așteptare. Haide, ăsta e singurul. Să avem. Would you rather grow dragon wings or grow angel wings? Dar dragon. Would you rather brain rot rain or taco rain? Dar nu plouă nici în brain rot. O să stai. Uite, plouă cu sixer. Would you rather save a noob Vamos Save pe bacon. când sau... Am salvat nubul. Dacă avem ăsta e nubul? I-a omorât nubul. Face-mi jos.